Dacă ai ajuns aici pentru că folosești CapCut pentru AutoCaptions, probabil ai pățit deja asta. Subtitrări care trebuie corectate manual, stiluri care arată cam la fel, funcții care ajung în Pro exact când ai nevoie de ele și un workflow care devine mai lent decât ar trebui. CapCut e un editor video bun, dar dacă tu ai nevoie în principal de subtitrări pentru TikTok, Reels sau YouTube Shorts, poate nu ai nevoie de un editor mare cu zeci de funcții. Poate ai nevoie de un tool făcut special pentru captions. De asta, în videoul de astăzi, vreau să-ți arăt Caption Bolt, o alternativă CapCut pentru AutoCaptions. Este web-based, are peste 300 de stiluri de subtitrări, exportă în formate utile precum MP4, SRT, ASS și VTT și e gândit pentru creatori care vor să pună subtitrări rapid, fără să piardă timp cu prea multe corecturi și ajustări. Dacă vrei să testezi Caption Bolt gratuit, găsești linkul jos în descriere, iar până la final îți arăt de ce poate fi o alternativă mai bună dacă faci content constant. Înainte să mergem mai departe, dacă vrei să înveți să generezi content cu AI, intră în AI Influencer Pro. În curs îți arăt cum să creezi AI content de la zero, cum să construiești un AI influencer și cum să transformi tool-urile astea în promovare pentru branduri, produse sau servicii, pentru tine sau clienții tăi. Linkul îl găsești jos în descriere. Aceasta este platforma Caption Bolt. O să trecem foarte repede prin ea pentru că vreau să vă fac o scurtă prezentare. După cum vedeți, primul lucru ne lovește plus 300 de stiluri pentru captions, după care 99 de limbi acceptate, printre care bineînțeles și limba română, și dacă dăm un scroll mai jos, putem să vedem deja un mic preview înainte să ne facem cont al câtorva template-uri din astea de captions. Dacă dăm mai jos, putem să vedem și planurile, mai exact cât costă Caption Bolt. Dacă vrei să-l încerci gratuit, ai 10 minute pe lună, gratis, da? Practic 10 proiecte pe care le poți face în Caption Bolt fără să plătești. Asta lunar. Dar, sincer, deja dacă vrei să cumperi pe an, mai bine te duci pe planul Lifetime și efectiv plătești puțin mai mult, de exemplu $250 pentru planul Pro și efectiv ai acces la Caption Bolt pe viață. Astfel de alternative nu cred că mai găsiți, dacă știți voi ceva, băgați acolo jos în comentarii. Acum hai să trecem la treabă și să vedem ce poate să facă Caption Bolt cu adevărat și dacă este mai bun decât CapCut. Ne-am logat și aceasta este interfața, eu am pregătit deja un video pentru voi, ca să-l încărcăm trebuie să mergem pur și simplu la Choose Video, îl tragem aici cu drag and drop, da? Este un videoclip pe care l-am postat deja pe pagina noastră de TikTok și Instagram. Putem să alegem limba, bineînțeles, putem să lăsăm autodetect, se descurcă foarte bine, sau pur și simplu dacă vrem să fim siguri, mergem noi și selectăm română. Da, dăm upload și o să vedeți cât de repede se mișcă Caption Bolt. Deja suntem aici, se procesează videoclipul și o să vă arăt și cât de multe stiluri are de fapt Caption Bolt și cât de bine se descurcă să facă transcrierea din sunet în text. Hai să alegem un stil prima dată, ceva care să ne avantajeze. Da, sunt ca Virgil de Barber acum. Mie îmi place foarte mult acest stil, dar hai să vedem și altceva. Ăsta e mai ușor ca să vedem exact ce scrie. Lasă-mă să-ți arăt cum poți crea AI influencer care vorbesc realist, folosind un sistem clar, nu trucuri. Totul pornește de la imaginea de bază a personajului. Identitatea este cheia. Eu folosesc Nano Banana Pro pentru că oferă unul dintre textul este corect. Da? Cele mai realiste lucruri umane disponibile până acum. Următorul pas. Incredibil, adică e incredibil cât de ușor putem să facem captions în acest moment și nu doar că putem să facem captions, avem și tot felul de tool-uri pe care le putem folosi. Mai exact, putem să customizăm fiecare stil, putem să edităm textul în cazul în care nu este corect, putem să adăugăm emojis, putem să vedem UI-urile platformelor precum TikTok, da? Ca să înțelegem, bă, oare se suprapune textul nostru cu platforma? Ei bine, putem să vedem asta apăsând pur și simplu pe butoanele astea de sus, sau putem să dăm pe None, putem să adăugăm emoji-uri, da? Pur și simplu am dat pe Add Emoji și după cum puteți vedea, textul are emoji-uri acum. Lasă-mă să-ți arăt cum poți crea AI influencer care vorbesc realist, folosind un sistem clar, nu trucuri. Totul pornește de la imaginea de bază a personajului. Identitatea este cheia. Eu folosesc Nano Banana. Activ. Ce mai vreți mai mult de atât? Foarte simplu, la apăsarea unui buton, pac, am adăugat emoji-uri. După care putem să mergem chiar și pe zona de translate, în cazul în care vrem să facem acest captions într-o altă limbă. Putem să selectăm de aici ce limbă ne dorim. După cum puteți vedea, suportă foarte multe limbi, printre care chiar și limba română, da? Eu nu o să fac asta acum pentru că nu avem nevoie, dar e bine de știut
ceea ce puteți să faceți cu acest tool. Acum hai să ne mai uităm câte stiluri sunt aici și să dăm așa click pe fiecare ca să le puteți vedea un mic preview, da? Puteți să le descoperiți și voi, v-am zis, puteți să vă faceți cont gratuit, aveți linkul jos în descriere, testați voi exact ce stil aveți nevoie sau ce vi se pare interesant. Mie îmi place foarte mult acest stil, dar am nevoie să îl customizăm puțin. Nu au toate diacriticele unele fonturi, cum ar fi ăsta, știu sigur că nu are, dar arată bine, așa că lasă-mă să-ți arăt cum poți crea. Da, vezi, n-are săți. Bun, hai să facem pur și simplu să vă arăt cum putem customiza acest stil. Pentru a schimba fontul, pur și simplu mergem aici la Custom mai sus, după care la font putem să alegem unul dintre, nu știu, cele 20 de fonturi pe care platforma le are deja. Eu o să aleg Inter și putem să facem fontul mai mic, mai mare, putem să-l facem uppercase dacă asta e ceva ce ne place. Putem să așezăm textul unde vrem noi pe videoclip, dacă vrem mai sus, mai jos, letter spacing, bineînțeles, dacă vrem, line height, putem să facem chiar și ceva de genul ăsta care arată super mișto, da? Animation speed, eu nu o să umblu aici, și background opacity. Dacă vrem să scoatem background-ul de la unele cuvinte și așa mai departe. Eu o să-l las pe 100%. Putem să schimbăm culoarea textului. Dacă vrem să facem, nu știu, portocalie, și highlight color să-l facem, nu știu, alb sau negru. Scuzați, portocaliu, și facem de aici negru. Ceva de genul ăsta, mi se pare că arată foarte mișto. Hai să dăm și un play. Să arăt cum poți crea AI influencer care vorbesc realist, folosind un sistem clar, nu trucuri. Totul pornește de la imaginea de bază. Da? Cam așa arată. Hai să mai vedem ce alte stiluri mai găsim și după aia trecem mai departe, pentru că nu se termină aici. Putem să facem mult mai multe chestii în Caption Bolt și sunt sigur că o să evolueze și o să bage tot mai multe chestii. O să opresc sunetul ca să nu ne mai încurce. Și hai să vedem, uite, sunt și chestii astea mai nebune așa, mai jucăușe. Avem foarte, foarte multe, efectiv. Nu știi la ce să te oprești. Uite, ăsta e tare, bine, poate fără emoji-uri. Și acesta e foarte tare, dar pentru că unul dintre ele înainte s-a pus jos, a rămas și acum jos. Putem pur și simplu să-l mutăm unde avem nevoie. Da? Highlight color, mie îmi place mai mult portocaliu și genul ăsta de font mi se pare ceva ce eu aș folosi. Poate îi dăm, uite, chiar uppercase. Mi se pare foarte tare și perfect pentru ce aș avea eu nevoie, dar haideți să vedem și cum modificăm textul. De exemplu, dacă avem unele greșeli, cum eu am văzut aici, eu folosesc Danu Banana, da? Avem aici greșeala asta, putem să scriem pur și simplu Nano, da? Banana. Pur și simplu am corectat și dacă dăm aici Play, Nano Banana Pro, da? Și mai avem Content Kit, ceea ce încă este un tool foarte interesant, pentru că dacă dăm click pe Content Kit, o să vedeți că ne generează descrieri și titluri pentru YouTube, TikTok și Instagram. Noi acum putem să mergem pe un ton casual, profesional sau clickbait. Hai să mergem pe clickbait și dăm Generate Content. Și o să vedeți cât de repede AI-ul analizează videoclipul nostru și pe baza a ce am vorbit noi, ia uitați, ne-a făcut mare descriere pentru TikTok, YouTube și Instagram Reel. Ceea ce poți să-ți mai dorești mai mult de atât? Efectiv, ai direct descrierea să o încarci pe platforma dorită. Este în limba engleză, dar bineînțeles poți să o copiezi și să o traduci în limba, în ce limbă dorești tu până la urmă. Dăm pe export și putem da export în formatul original, și anume 1080p în cazul meu, și dau export video. Hai să vedem cam cât de repede se mișcă și pentru export, dar asta în funcție de videoclipul vostru, nu știu, poate dacă e un video mai lung poate să dureze mai mult, dar eu folosesc doar short form content, deci cam aici e, uite, s-a terminat fix când s-au făcut 4 minute, deci cam acolo a durat vreo 2 minute, cam acolo aș zice eu, practic dublu videoclipului. Hai să dăm download și hai să și vedem videoclipul. Lasă-mă să-ți arăt cum poți crea AI influencer care vorbesc realist, folosind un sistem clar, nu trucuri. Țin minte că puneam captions manual. Era efectiv oribil. Deci stăteam ore întregi să pun captions. Acum am reușit în 2 minute. Deci poți să faci bulk de videoclipuri direct în Caption Bolt. Dacă vrei să testezi Caption Bolt gratuit, ai linkul jos în descriere, intră, încearcă-l pe un clip și o să vezi diferența în câteva minute. Nu uita să dai mai departe către un prieten dacă crezi că l-ar ajuta. Nu uita și de AI Influencer Pro, cursul unde te învăț cum să generezi content cu AI de la zero, pas cu pas. Apasă butonul de subscribe, like și să ne vedem cu bine la următorul videoclip. Te salut!